Bună seara! Numele meu este Daniel Salanța și am privilegiu și bucuria să vă spun un bun venit la a șasea conferință Edictum. În această seară, conferința poartă titlul Dumnezeu și experiența modernității. Am bucuria să vă mulțumesc pentru prezența dumneavoastră în locul acesta, într-un număr așa de frumos. Și totodată am privilegiu și bucuria de a mulțumi domnului Horia Roman Patapievici, care se află împreună cu noi pentru a doua oară la o conferință Edictum în acest an universitar. Și aș vrea să îl primim, așa cum se cuvine, cu o primire caldă de la Cluj. Provocarea mea în această seară era să răspund unei întrebări ce apare tot mai frecvent. Cine sunt cei de la Edictum? Vreau să vă spun că consider că e absolut inoportun și absurd să vorbesc despre mine și prietenii mei în prezența domnului Horia Roman Patapievici, dar aș vrea să vă spun câteva cuvinte despre obiectivul care stă în spatele acestei inițiative. Alexander Solzhenitsyn, laureat al Premiului Nobel pentru Literatură în anul 1970, a fost unul dintre cei care au contribuit decisiv la ruperea cortinei de fier, în spatele căreia se ascundea comunismul. Omul acesta, prin scrierile lui, prin cartea lui Arhipelagul Gulag, a contribuit decisiv la îndepărtarea comunismului din Uniunea Sovietică. Omul acesta a avut nenorocul să experimenteze atrocitățile, să experimenteze nenorocirea închisorii comuniste. El a fost deportat în Siberia, unde a avut ocazia să vadă mâna aspră a regimului comunist. A strâns acolo sute de mărturii, a cules experiențe a celor ce au suferit. Și în același timp, omul acesta a avut șansa să vadă societatea din Europa de Vest. După ce cartea lui a apărut, a produs mare frământare în interiorul Uniunii Sovietice, astfel încât regimul a trebuit să îl exileze. Omul acesta a plecat în Germania, iar apoi în Statele Unite ale Americii, unde a petrecut o mare parte din viața lui. În anul 1978, omul acesta este chemat la Universitatea Harvard ca să susțină un discurs. Și în urma acestui discurs, oamenii care l-au auzit au spus că a făcut afirmații șocante. Spunea el: în călătoria societății vestice, dinspre renaștere înspre modernitate, societatea aceasta a pierdut un concept de ființă supremă absolută, a pierdut conceptul de Dumnezeu. Singurul capabil să restrângă diabolicul din om și să-l responsabilizeze. Și în locul acestei ființe absolute a așezat omul, spunea Solzhenitsyn, în omul cu O mare, ca măsură a tuturor lucrurilor. Și astfel, el găsea ca explicație pentru depravarea și imoralitatea ce o observa în Statele Unite ale Americii și în Europa de Vest. Cauza acestei depravări era tocmai acest lucru. L-a scos pe Dumnezeu din centrul societății și l-a așezat pe om, omul cu O mare. Întrebat mai apoi, spre sfârșitul vieții lui, care crede el că este cauza sau a fost cauza pentru tot ceea ce s-a întâmplat în comunism și pentru depravarea ce el o observă astăzi în societatea de vest? Omul acesta a răspuns în felul următor și a adus aminte de copilăria lui. În copilărie, regimul bolșevic, Revoluția Bolșevică se întâmplase, a scăldat toată Uniunea Sovietică în sânge, experimentase și foametea din timpul lui Stalin și oamenii din sate se adresau bătrânilor pentru un sfat, pentru o părere, pentru o explicație. De ce se întâmplă toate aceste lucruri? Și bătrânii satului au dat același răspuns. Oamenii l-au uitat pe Dumnezeu, de aceea se întâmplă toate aceste lucruri. După care Solzhenitsyn continuă și spune: am scris
am citit sute de cărți, am scris volume și am încercat să analizez comunismul și tot ceea ce l-a făcut rău și am analizat ceea ce s-a întâmplat în Europa de Vest și se întâmplă și găsesc ca un răspuns simplu, concis și coerent la întrebarea de ce acesta, același. Oamenii l-au uitat pe Dumnezeu. De aceea se întâmplă tot ceea ce se întâmplă. În această seară, domnul Horia Roman Patapievici va articula acest obiectiv al nostru și va încerca să-i dea un contur. Îl chem acum pe Vlad să facă introducerea temei și a domnului Horia Roman Patapievici. Bună seara, stimați profesori, stimați studenți și invitați. Și eu sunt bucuros să participăm împreună la această conferință în această seară. După cum amintea și colegul meu, Daniel, în această seară îl avem din nou ca și invitat pe domnul Horia Roman Patapievici. Faptul că a dat curs acestei invitații ne bucură și ne onorează. Horia Roman Patapievici este fizician, filozof, scriitor și eseist. Este unul dintre marii intelectuali ai momentului din țara noastră. Este un lider de opinie și îi mulțumim pentru lucrurile pe care ni le spune și pe care ni le transmite prin cărțile dânsului, prin emisiunile dânsului. Conferința trecută despre dovezi ale existenței lui Dumnezeu și rugăciune, cazul fraților Pascal, pe care dânsul a susținut-o, a fost pentru fiecare dintre noi, cei care am participat, o mostră de cultură, argumentare și discurs. A fost un exercițiu intelectual și spiritual. Cărțile dânsului sunt de o erudiție frapantă și voi aminti câteva volume. Cerul văzut prin lentilă, care a apărut la editura Nemira în anul 1995 și a primit premiul pentru debut al Uniunii Scriitorilor. Zbor în bătaia săgeții este un volum ce a apărut la Humanitas în același an, 1995. Politice, un volum apărut tot la Humanitas în 1996 și care, datorită realismului prin care a fost zugrăvită nația noastră, a stârnit numeroase reacții. Omul recent este un volum care a apărut în 2001 la editura Humanitas și a primit premiul Uniunii Scriitorilor pentru eseu. Referindu-se la acest volum, Traian Ungureanu spunea următoarele cuvinte. Omul recent prezintă două povești. Mai întâi e povestea apariției omului modern prin disocierea religioasă de omul vechi. Povestea se încheie cu eșecul omului modern în postură de om recent. A doua poveste, pe care o putem asculta citind omul recent, e drama despărțirii omului modern de Dumnezeu. Dumnezeu și experiența modernității este tema propusă pentru această seară. Sub ochii noștri observăm că se joacă o tragedie, ce și-a început spectacolul undeva în modernitate. Când omul a strigat cu putere, așa în gura mare, că Dumnezeu a murit. Am asistat la acel moment ca la un deicid, la o ucidere a lui Dumnezeu. Problema este că peste acest spectacol tragic încă nu s-a tras cortina, deoarece omul postmodern a preluat strigătul acestui om modern, cum spunea domnul Patapievici în Omul recent. Și omul postmodern strigă: Dumnezeu a murit, dar nu se oprește aici și trebuie să fie ținut în continuare mort. Voi încheia prezentarea cu un citat din Omul recent a domnului Patapievici, un citat pe care îl consider o provocare, o provocare pentru omul postmodern, o provocare pentru acest om recent, care sunt eu și sunteți poate dumneavoastră. Omul recent este omul care, dorind să se sature de toate fenomenele lumii, stăpânindu-le, posedându-le, schimbându-le după plac și pătrunzându-se de toată materialitatea lor, s-a trezit într-o bună zi că nu mai este decât un epifenomen al curgerii, scurgerii și prelingerii lor. Este momentul în care Gregor Samsa, după o noapte agitată de vise neliniștite, se trezește dimineața metamorfozat într-un gândac. Pe noi, oarecum ne va găsi dimineața. Îl invit pe domnul Horia Roman Patapievici să ne schițeze această dimineață. Vă mulțumesc!
Domnilor profesoare, domnilor profesori, doamnelor, domnișoarelor și domnilor, dragă Daniel, dragă Vlad, mulțumesc pentru invitația voastră, mulțumesc Universității Babeș-Bolyai pentru găzduirea pe care a oferit-o Edictum Dei pentru această întâlnire și ezit dacă să încep răspunzând întrebării lui Vlad, cum ne va găsi dimineața după ce Gregor Samsa s-a trezit transformat într-o gânganie. Nu am să vă răspund frontal, pentru că în spiritul civilizației care îi aparținem, nu cred că există un răspuns încolonat și paușal, ci numai unul individual. Așa că, vai de fiecare dintre voi, cum vă va găsi dimineața? Exact așa cum v-ați culcat noaptea și cum ați petrecut-o. Conferința pe care mă bucur să o pot ține în fața dumneavoastră astăzi are titlul Dumnezeu și experiența modernității. Și, într-o manieră carteziană, aș vrea să definesc înainte de toate termenii și să intru tot într-o manieră carteziană în subiect, și anume nu frontal, ci pieziș. Lui Descartes aparține vorba că înaintează pieziș. E un mod care nu ține seama numai de adversitatea timpurilor și a puterilor vremelnice, ci de faptul că există o atitudine a spiritului care se apropie mai bine de obiectul ei dacă o face lăturalnic, pieziș, cu coada ochiului, cumva. Așa că am să încep să definesc termenii. Dumnezeu, îl las deoparte că e greu de definit. Experiența modernității. O să revin la Dumnezeu. Experiența modernității. Ca să știm în ce constă experiența modernității, trebuie să înțelegem ce este modernitatea. Și ca să înțelegem ce este modernitatea, o modalitate pe care am folosit-o în omul recent este să încerc să o definesc cumva. În omul recent am făcut-o în două feluri. O definiție, să zicem, structurală, o definiție de tip matrice, în care identifică trăsăturile fundamentale, cele pe care le consider importante, și arată cum anume ele formează un sistem pentru a permite descrierea dihaniei pe care o numim modernitate. Și o altă definiție, care e ca șenila tancului, tancul fiind un instrument care are proprietatea că își poartă drumul cu el, a fost să definesc modernitatea autoreferențial, și anume prin tipul de om pe care îl produce. Este tipul de om pentru care faptul de a fi modern este în sine o valoare. Ceea ce e destul de stupid. Să te gândești că este în sine valoros faptul că un lucru a fost produs acum. Ceea ce revine la a spune că dacă produc acum un raționament, pentru că este făcut acum, el ar trebui să fie cumva, în mod misterios, mai bun decât cel care a fost făcut acum 10 ani de cineva, acum 20 de ani și așa mai departe. Astea sunt raționamentele de progres pe care le-am descris și le-am considerat eronate din capul locului. N-am să fac cu modernitatea acest lucru astăzi, ci am să am o altă abordare, și anume următoarea. Există neîndoielnic o civilizație a modernității. Civilizația modernității este civilizația pe care o vedeți astăzi răspândită peste tot. În Africa o vedeți, în Australia o vedeți, în Asia o vedeți, în Extremul Orient, în Asia de Sud-Est, în Europa, în Statele Unite, în America de Sud, peste tot. Este prima civilizație care s-a răspândit riguros peste tot. Acest lucru a fost cu putință numai și numai pentru că acest peste tot a fost făcut cu putință. Peste tot înseamnă oriunde în spațiu, oriunde spațiu înseamnă totalitatea globului, ceea ce nu este deloc evident, pentru că până la civilizația modernității, nici una nu a mai cunoscut
totalitatea globului terestru. Și o a doua totalizare, un al doilea peste tot, care este foarte paradoxal, este peste totul temporal. Civilizația modernității este prima care realizează o unificare temporală a istoriei. Prin istorie nu înțeleg numai civilizațiile istorice, cele care au apărut, să zicem, cu 4.000 înainte de Hristos, sub forma marilor civilizații antice, încoace, ci mă refer la istoria omului pe acest pământ. Prima civilizație care a reușit să identifice în chip istoric ceea ce înseamnă printr-o conștiință istorică adecvată, care restituie cel mai îndepărtat trecut, contextul lui de cel mai îndepărtat trecut și nu proximității contemporaneității care îl judecă. Această conștiință istorică este o achiziție care e tipică civilizației modernității, e foarte recentă de fapt, nu o puteți duce mai încolo de jumătatea secolului al XVIII-lea. Astăzi este un dat fundamental al conștiinței moderne oriunde pe suprafața Pământului, pentru toți participanții la această civilizație, și ea a reușit, această conștiință istorică, să unifice temporal umanitatea. Deci civilizația modernității s-a putut răspândi peste tot pentru că mai întâi a putut să opereze două unificări fundamentale. Unificarea spațială a Pământului și unificarea temporală a istoriei. Noi astăzi avem o reprezentare principial adecvată pentru civilizația chineză clasică, pentru civilizația Egiptului, pentru civilizația sumeriană, pentru civilizația acadiană, pentru precolumbieni și așa mai departe. Ține de bagajul general al oricărui om care aparține acestei civilizații a modernității. Ei bine, vreau să definesc civilizația modernității pornind de la excepția pe care ea o reprezintă. Pentru că în ansamblu civilizațiilor, și când spun civilizații, mă refer la mari civilizații, ceea ce înseamnă mari culturi. China reprezintă o mare, covârșitoare, formidabilă cultură. India este o mare, formidabilă, covârșitoare cultură. Deja un pas, pentru că sunt multe marile civilizații care au dat naștere unor mari culturi. Ceea ce ține de marile beneficii ale civilizației modernității este că orice locuitor al acestei planete numită civilizația modernității se poate bucura de cultura oricăreia dintre marile civilizații care au existat pe acest pământ. Ei bine, excepția civilizației modernității ține de însăși esența ei, pentru că regula pentru oricare dintre marile civilizații era o perioadă de formare, creștere, atingere a unei formule care este formula clasică a acelei civilizații, formulă pe care ușor o puteți identifica, bunăoară, aducând în mintea dumneavoastră un artefact la întrebarea cum arată Egiptul. Și imediat vine o imagine care este legată de un artefact pe care îl știți și acel stil este stilul civilizației egiptene. Acum, că ține de dinastia a 18-a și că este a lui Akhnaton, cu fostul lui nume Amenofis al IV-lea, ori că ține de Ramses, o generație mai târziu, o dinastie mai târziu, a 19, toate astea nu sunt semnificative pentru că există o clasicitate a reprezentărilor stilistice egiptene care face ca ușor să poți pune degetul mental pe forma clasică a acestei civilizații. La fel este pentru India, la fel este pentru Japonia clasică, la fel este pentru islamul clasic și așa mai departe. Prin urmare, civilizațiile cresc, își găsesc o formă de expresie clasică, se odihnesc în această clasicitate a propriei reprezentări
după care se atrofiază, se dizolvă, sunt cucerite, distruse sau mor de la sine. Ăsta este mersul oricărei civilizații. Într-o reprezentare, pentru aceia dintre dumneavoastră care au cultură științifică, într-o reprezentare standard este o creștere, apoi stabilizarea pe un palier, după care sunt mai multe variante de dispariție. Civilizația modernității este o excepție. Pentru că este o civilizație care nu are un singur stil, are mai multe. Tipul clasic al Greciei îl puteți identifica vizual foarte ușor. Grecia este în reprezentările ei, indiferent de stilurile care s-au succedat. În timp ce goticul, romanicul, barocul, neoclasicul sunt stiluri foarte deosebite. Civilizația modernității este o civilizație care are multe stiluri, nu unul singur. Deci este ceva care nu poate fi epuizată printr-o singură formă de clasicizare a propriei forme de expresie. Îți trebuie ceva mai mult. În plus, este o civilizație care a inventat forme de economie, a inventat forme politice, a inventat forme militare care i-au permis o creștere a prosperității cu totul fără precedent, a permis o cucerire militară a lumii și o exploatare colonialistă a lumii prin imperialism și așa mai departe, cu totul fără precedent, pentru că a fost la scara întregii lumi, și a construit forme politice care astăzi, chiar și când sunt contestate, reprezintă de fapt forma standard pentru orice regim politic imaginabil. Cei care sunt împotriva democrației funcționează în perimetrul reprezentărilor democratice. Cei care sunt împotriva liberalismului funcționează în interiorul reprezentărilor liberale. De fapt, civilizația modernității este atât de puternică și atât de cuprinzătoare prin instituțiile pe care le-a creat, încât în interiorul ei, a gândi împotriva ei înseamnă a gândi ca ea. Penser contre, c'est penser comme. Pentru că, așa cum Sartre la începutul anilor 60 spunea, la marxism nu există alternativă, îmi vine să-l parafrazez, ca să râd puțin de el, nu la marxism nu există alternativă, la civilizația modernității nu există alternativă. Acum, am reușit să vă spun ceva despre civilizația modernității, afirmând despre ea că este instalată de îndată ce se manifestă ca ea însăși în excepție? Nu prea. Pentru că trebuie să mai facem un pas. Și pasul acesta am să-l fac lateral. Am să avansez spre obiectul meu din laterală. Și anume, vreau să vă citesc ca să ne amuzăm. Am râs când v-am ales citatul ăsta, de unul singur. Am ales o apreciere legată de civilizația occidentală care vine de la Partidul Comunist Chinez. În 1992, la congresul al 14-lea al Partidului Comunist Chinez, în fața Comitetului Central, a fost produs un raport pe care grangurii chinezi l-au cerut, comuniștii, referitor la condițiile necesare ale obținerii unei creșteri economice sustenabile. Suntem în jargonul progresist. Creștere economică sustenabilă. Perfect. Și în acest raport apar trei concluzii. Țineți-vă bine. În primul rând, drepturile de proprietate. Suntem în China, lui 1992, raport către Comitetul Central al Partidului Comunist Chinez. 2. Legea ca element de protecție pentru indivizi. 3. O morală ca sprijin pentru drepturile de proprietate și pentru libertatea schimburilor. Pare straniu. Dar să vedeți cât de straniu este în 2003,
când într-un raport, tot oficial, un cercetător al Academiei Chineze de Științe Sociale, care este anonim pentru că e un raport, spune așa: la început am crezut în cercetarea noastră că motivul ascendentului Occidentului asupra lumii erau armele mai puternice decât ale noastre. Apoi ne-am gândit la faptul că Occidentul a avut parte de sisteme politice mai bune. Nu erau nici cu armele, nici cu sistemele politice. Dar să vedeți un debate. Apoi am cercetat sistemul economic. Dar în ultimii 20 de ani am înțeles în urma cercetărilor noastre că în centrul culturii occidentale este creștinismul. De aceea a fost Occidentul atât de puternic. Fundația moral creștină a vieții sociale și culturale a făcut posibile apariția capitalismului și apoi tranziția plină de succes la o politică democratică în țările occidentale. În fine, în 2006, tot un cercetător de la un institut de-a lor, de-al Academiei, cu numele pe care Zhuo Xingping, spune că un rol decisiv, și vă rog să înțelegeți cuvânt, să percepeți cuvânt cu cuvânt ce spune omul acesta, un rol decisiv în acceptarea de către oameni a pluralismului în societatea și politica Occidentului a fost jucat de înțelegerea creștină a transcendenței. Citez: doar dacă acceptăm această înțelegere a transcendenței drept criteriu, este vorba de înțelegerea creștină a noțiunii de transcendență, vom putea pricepe înțelesul real al unor concepte precum cele de libertate, drepturi ale omului, toleranță, egalitate, dreptate, democrație, domnia legii, universalitate și protecție a mediului. Evident că acest șir răspunde problemelor pe care le au oamenii în societatea chineză. Distrugerea mediului este un fapt acolo. Deci sunt preocupați cum să dezvolte o atitudine de protecție a mediului. Dar faptul că acest cercetător chinez, care nu poate fi bănuit de simpatii pro-occidentale sau de ceea ce în ochii postmodernilor de astăzi a devenit eroarea categorială majoră, europocentrismul, sau, prin extensie, falocentrismul, pentru vai bărbații care vorbesc, sau logocentrismul, pentru cei care, iarăși, vai, folosesc rațiunea pentru a înțelege lucrurile și nu cine știe ce intuiție sau empatie și așa mai departe. Nu poate fi bănuit de niciun astfel de occidentalocentrism sau europocentrism sau creștinocentrism. Nu. Este cercetarea unor oameni pragmatici care în rapoarte confidențiale către șefii lor pe linie de partid au încercat să meargă la rădăcina lucrurilor. Și din punctul de vedere al unui chinez din secolul, de la începutul secolului 21, miezul lucrurilor este înțelesul creștin al noțiunii de transcendență. Ca anume această noțiune i-a stârnit interesul cercetătorului sau grupului de cercetători chinezi, nu este o întâmplare. Pentru că știți foarte bine, din tratatele cât de cât serioase de istoria religiilor, că noțiunea unui Dumnezeu transcendent este foarte greu de explicat unei culturi de tip China. Pentru că acolo nu a fost elaborată o structură mentală pentru care această noțiune, noțiunea de Dumnezeu transcendent, să fie uzuală. Ce înseamnă că nu a existat o structură mentală? Voi folosi mai încolo această noțiune și vreau să o explic rapid. Prin analogie cu un calculator. Ca un calculator să meargă, aveți nevoie de un hard, firește, că altfel nu aveți pe ce să faceți nimic, și aveți nevoie de un limbaj de operare. Limbajul de operare este baza care îmi permite mie ca utilizator dialogul cu el. Altfel nu se întâmplă nimic.
Deci structura lui de inteligență artificială este formatată, este făcută accesibilă în datele ei și în posibilitățile ei de funcționare de un limbaj de operare. Ei bine, o noțiune precum aceea de Dumnezeu transcendent este o noțiune care formatează mintea, creează în minte anumite structuri operaționale, care apoi merg nu numai pe structura unui pe gândirea unui Dumnezeu transcendent, ci pot fi folosite în multe alte locuri. Voi reveni la acest exemplu când voi da un citat din Constantin Noica, din cartea lui din 1988 de Dignitatea Europei, în care face o datare a începutului civilizației modernității. Cu aceste exemple din surse chinezești, sper că v-am amuzat, eu m-am amuzat extraordinar, vreau să vă dau două exemple din cultura noastră. Suntem în anul 2003. În anul 2003, comisia care a fost înființată, cred că se numea Convenția Europeană, a fost înființată de Consiliul Europei, pentru a propune un proiect de Constituție al Uniunii Europene, și-a prezentat în iunie, cred, raportul. Prin consens, după dezbateri foarte puternice și animate, în care poziția Irlandei, Poloniei, Germaniei, Slovaciei, și cred că am uitat o țară, a fost lăsată deoparte, dar s-a acceptat pentru că voința majorității a dictat în această situație. În preambulul proiectului de Constituție a fost exclusă orice referire la moștenirea, ori tradiția, ori valorile creștine, mențiune care să se refere la rolul culturii creștine în construcția europeană de care beneficiem cu toții astăzi. Faptul că mai multe țări au putut să impună o noțiune de laicitate în privința unui fapt și nu a unei funcționări instituționale prezente, vă rog să simțiți distinția. Faptele sunt fapte. Faptele nu pot fi schimbate. Faptul că eu am 1,82 m nu poate fi schimbat decât prin tăierea picioarelor. Faptul că ne găsim în această sală acum nu poate fi schimbat decât printr-un act de magie, printr-o maia a lui Vișnu. Dacă am fi într-un vis al unui mare ascet indian. Dar altfel nu, pentru că în lumea în care noi trăim, faptele nu pot fi schimbate. Contrafactum non est argumentum. Nu poți argumenta împotriva faptului. Singura atitudine rațională este să accepți faptul. Ei bine, faptul aici a fost negat. Vă rog să faceți paralela cu citatul chinezesc. Chinezii care au făcut acele rapoarte nu dau 2 bani pe destinul creștinismului în lumea de astăzi. Dar ei sunt interesați de modul în care s-a ajuns la prosperitatea, puterea materială, puterea militară, puterea instituțională și creativitatea științifică fără precedent a civilizației modernității. Și au găsit că există o atitudine mentală care a generat aceste lucruri, pe care au exprimat-o prin interpretarea creștină a transcendenței. Dar ce fac europenii noștri? Ei neagă faptul. Ei refuză să menționeze că, în general, în această parte a lumii a existat o cultură care, pentru secole, a produs nu numai solul în care au crescut instituțiile modernității, dar, în momentul de față, prin produsele, creațiile și așa mai departe, umplu 90% din muzeele importante din Europa. Mergeți prin orașele europene care nu au fost distruse
Și în 90% din situații veți vedea vestigiile acestei civilizații pe care membrii Comisiei însărcinați cu formularea preambulului proiectului de Constituție Europeană au refuzat să-l menționeze. Tot în 2003, în toamnă, s-a mai întâmplat un lucru. Informația provine de la un mare erudit savant francez, Rémy Brague, un medievist care are competență filologică în toate cele trei limbi relevante pentru cultura europeană. Competență filologică în ebraică, competență filologică în arabă, competență filologică în latină și, firește, competență filologică pentru trunchiul lor comun, care este cultura greacă. Deci are toate cele patru competențe filologice pentru a face acel tur de forță incredibil pentru cine îi citește cărțile, să vedeți cum citează, trimițând la ediții în arabă, ebraică, greacă, latină. Și, firește, îndurându-se de noi, nu sunt toți ca Adi Papahagi să aibă aceste competențe, îndurându-se de noi, trimite și la traducerile moderne ca să ne liniștim puțin. Rémy Brague a făcut o observație pe care vă reproduc. În 2003, toamna, propunerea pentru comisar al justiției din partea Italiei a fost Rocco Buttiglione. Rocco Buttiglione este un catolic practicant, un om foarte respectat, serios, ultracompetent. Și cei care l-au intervievat, oameni care au decis soarta în cele din urmă, i-au pus o întrebare referitoare la atitudinea față de homosexuali. Rocco Buttiglione a răspuns, dând răspunsul standard, legal, democratic, juridic corect, care este aceea zero discriminare. Dar membrii comisiei știau că în fața lor se află un catolic practicant și ca atare l-au întrebat, dar dumneavoastră ce credeți personal? Rocco Buttiglione a răspuns, este irelevant, pentru că există această distinție cu care lucrăm între zona privată și zona publică. Răspunsul la întrebarea dumneavoastră este în zona publică și este cel pe care l-am dat. Dar eu am insistat. Și dumneavoastră ce credeți? Și pentru că Rocco Buttiglione, deși a răspuns, cum spune Rémy Brague, impecabil din punct de vedere juridic, a fost descalificat și candidatura lui a fost respinsă. Care este interpretarea lui Rémy Brague? Ea este mai importantă decât întâmplarea în sine. Că întâmplarea în sine are componente care pot fi invidie, accident, prostie și așa mai departe. Nu astea sunt importante, ci situația. Iar Rémy Brague o descrie în felul următor. Prin respingerea lui Rocco Buttiglione de la poziția de comisar pentru justiție, în ciuda răspunsului lui, din punct de vedere juridic, perfect corect, ceea ce înseamnă corect în raport cu premisele instituționale și juridice ale construcției europene. Comisia și deci Uniunea Europeană, care și-a însușit acest punct de vedere, admite că cetățenii ei de orientare creștină sunt discriminați pentru ocuparea posturilor de conducere în cadrul Uniunii Europene. De ce? Pentru că lor nu li se admite distinția dintre spațiu privat și spațiu public, care tuturor celorlalți li se admite. Simțiți cât de serioasă este treaba? Și continuă Rémy Brague. Prin această decizie de respingere a lui Rocco Buttiglione, de fapt s-a admis faptul că cetățenii Uniunii Europene creștini practicanți trebuie tratați nu ca cetățeni eligibili pentru cele mai înalte funcții în cadrul instituțiilor europene, ci ca subiecți de drept monarhic. Ei trebuie să se supună, dar nu sunt eligibili în ierarhiile puterii. Vă rog, acum faceți un pas în urmă și comparați cele două situații. Chinezii, care n-au nicio treabă cu interesul față de destinul creștinismului în lume, consideră că anume
Interpretarea creștină a transcendenței este unul dintre factorii importanți în explicarea excepției civilizației modernității. De partea cealaltă, beneficiarii și, ca să zic așa, urmașii de sânge ai civilizației creștine decid să excludă orice menționare a faptului că Europa este o invenție creștină și că civilizația modernității, cum voi arăta, este în întregime o invenție creștină și, în practică, observă un comportament de discriminare față de creștinii practicanți. Ei bine, nu a rămas fără replică, din punctul de vedere al specialiștilor în drept european, această situație. În 2004 a apărut în Italia o carte, Un Europa Cristiana, a unui mare specialist în drept european, pe nume Joseph Weiler. Joseph Weiler are proprietatea de a fi evreu, ortodox, practicant. Copiii lui sunt toți învățați să știe ebraica, aramaica, limba lor de familie, care este engleza, pentru că ei trăiesc în Statele Unite, și sunt un exemplu de familie tradițională în sânul celei mai active și trepidante modernități. Joseph Weiler a ridicat mănușa acestui comportament referitor la excluderea recunoașterii faptului că Europa se trage din creștinism și a scris o carte în care a arătat că, din punct de vedere constituțional, ceea ce au făcut membrii comisiei este o eroare. Mai mult, face un pas înspre interpretare și se întreabă, cum se poate explica acest comportament? De ce să nu recunoști un fapt? Cum adică să nu recunoști că te tragi din Georgeta Patapievici, născută Bădescu, în satul Goești, la 20 de kilometri de Craiova, pe drumul spre Ișalnița? De ce să nu recunoști acest lucru? Când nu recunoști acest lucru, atunci când faptul este că da, chiar ești fiul lui Georgeta Patapievici, născută Bădescu și așa mai departe, ești într-o stare de negare de sine. Asta în psihologie a fost puternic studiat, este unul dintre mecanismele cele mai populare de apărare atunci când există o traumă, nege acest lucru, sau când a intrat într-o spirală a dependenței, cum este cazul alcoolicilor. Începutul vindecării unui alcoolic, știți foarte bine, este recunoașterea alcoolismului. Dacă ai făcut acest pas, înseamnă că ai depășit etapa psihologică de negare și poți intra în vindecare. Este valabil pentru toate viciile și pentru toate adicțiile de care suferim. Primul moment este negarea. Eu? Aiurea. Beau doar un pahar de whisky seara. E adevărat, și o sticlă de vodcă dimineața. Dar care-i problema? Dacă treci peste starea de negare, atunci poți spera să te îndrepți. Nu e simplu, dar poți spera să te îndrepți. Ei bine, Joseph Weiler spune că europenii, elitele europene, se află într-o situație de autonegare. De unde vine această problemă? Asta este poarta pe care vreau să mă apropii de modernitate, vreau să intru. Pentru că e limpede că la nivelul elitelor există ceva, să-l numim traumă, să-l numim nu știu cum, o să vedeți care e părerea mea, care face ca în mod cât se poate de onest, oameni care nu pot nega în discuții private, pentru că sunt raționali, rolul covârșitor al civilizației creștine în producerea civilizației modernității, să nege acest lucru. Europenii sau elitele europene, parte dintre ele se află într-o stare de negare. Și acum, după ce am făcut acest pas cu Joseph Weiler, aș vrea să mai fac unul și să vă evoc o figură extraordinar de luminoasă
din trecutul culturii noastre, un fizician, Pierre Duhem, mort în 1916, la puțin, la 55 de ani, cred. Un om care a fost șef de promoție oriunde s-a dus și care, de numele căruia se leagă nu numai contribuții în fizică, sunt ecuații care se numesc ecuația Gibbs-Duhem, de exemplu, pentru fizicienii de aici, știu foarte bine că la termodinamică au făcut acest lucru, unii care au mai citit și cărți de istoria fizicii știu că punctul de vedere care astăzi este asociat cu termodinamica teoretică, nu cea fenomenologică, punctul de vedere care este acela că trebuie să identifici niște funcții care se cheamă potențiale termodinamice în mod potrivit și ele, în anumite ecuații, pot descrie complet până la anumite constante care sunt coeficienții termodinamici, starea completă și evoluția sistemului, acest punct de vedere îi aparține lui Pierre Duhem. Dar nu pentru asta le evoc, ci pentru faptul că Pierre Duhem era un om care a învățat foarte bine toată viața și oamenii care învață foarte bine toată viața absorb nu numai cunoașterea, ci și toate prejudecățile legate de modul în care la data respectivă a fost formulată cunoașterea. El a învățat pe la 1870-1880. La acea dată ținea de starea, cum să o numesc, starea de ultimă oră a cunoașterii istorice, să spui că între Arhimede și Galileo Galilei se întind 18 secole de beznă, că nu există nicio contribuție notabilă în istoria științei între Arhimede și Galileo Galilei. El a adoptat acest punct de vedere pentru că era al epocii și pentru că cei mai buni istorici o spuneau. În speță, pentru un fizician competent, cum era Pierre Duhem, pentru care era de rigoare să citească din scoarță în scoarță capodopera lui Lagrange, Mecanic analitic din 1788, unde această afirmație pe care am citat-o se găsește, între Arhimede și Galileo Galilei s-au scurs 18 secole de beznă. Deci pentru un astfel de om competent, ăsta era ultimul răgnet al științei istorice. Pentru că era un om de o cunoaștere foarte vastă, primea invitația să scrie tot felul de istorii particulare ale fizicii, între care și o istorie a staticii. La începutul secolului 20, în 1903, s-a apucat să redacteze capitolele pentru un om de erudiția lui simplu de redactat, era și foarte industrios, o istorie a staticii. Și era simplu, de la sfârșitul Antichității până în secolul al XVI-lea, nu aveai nimic. Prin urmare, și-a anunțat, cum se cheamă, cel căruia trebuia să-i trimită fascicula, că ți-o trimit imediat. Dar pentru că era un om foarte serios, a găsit o aluzie la un anume Iordanus Nemorarius. Îl întâlnise într-o istorie a matematicii, legat de nu știu ce contribuție. Dar acolo era o referire care părea să sugereze că există o teoremă de statică, de echilibru al forțelor, echilibru static al forțelor, acolo. Și s-a dus la Biblioteca Națională, el era profesor la Bordeaux, s-a dus la Biblioteca Națională, a vorbit cu oamenii extrem de competenți care știau starea manuscriselor medievale și a fost îndrumat spre o anumită zonă. Și a început să citească, pentru că ca absolvent al liceului Stanislas din Paris și ca absolvent casic de pe primul loc de Ecole Normale Supérieure, avea toate competențele filologice care îi permiteau să facă această paleografie pe manuscrise medievale. Și a făcut-o și a descoperit un lucru care l-a consternat. Că la trecerea de la secolul al XII-lea spre secolul al XIII-lea exista o școală aparent fondată de acest Iordanus Nemorarius, în care principiul vitezelor virtuale, fără acest nume, firește, care e modern, era cunoscut și aplicat pentru rezolvarea unor probleme de echilibru static.
Extrem de interesant. Și atunci a început să cerceteze sistematic chestiunea. A existat sau nu a existat o contribuție științifică semnificativă în evul mediu la fizică? Și răspunsul lui este că a existat în statică, a existat în dinamică. A descoperit ceea ce astăzi lumea cunoaște și se numește fizica evului mediu. Da, în secolul al XII-lea, în secolul al XIII-lea, cu apogeul în secolul al XIV-lea, legat de două mari universități medievale, de, în ordine cronologică, Colegiul Merton de la Oxford, unde așa numiții calculatores demonstrau cu un aparat matematic care era al epocii, teoreme privitoare la mișcarea uniform accelerată. Atunci s-au făcut aceste lucruri pentru prima oară. O generație mai târziu, sau o jumătate de generație mai târziu, la Universitatea Pariziană, doi magiștri ai acestei facultăți, Buridan și cu Oresm, aduceau contribuții semnificative, nu intru în ele care sunt, semnificative spre configurarea unei dinamici și a principiilor fără de care dinamica nu poate funcționa, respectiv principiul inerției. Nu insist asupra detaliilor care sunt semnificative pentru istorie, dar pentru ceea ce vreau să spun în această seară, este suficient să menționez că știința modernă a naturii nu se naște în secolul al XVII-lea odată cu Galileo Galilei. Se naște în evul mediu, într-un mediu care este dominat de teologie, în care savanții sunt ei înșiși călugări, teologi sau magiștri, și în care contribuțiile lor nu doar că nu intraseră în coliziune cu instituția mamă, cu biserica, dar erau produse în interiorul bisericii și erau susținute ca parte din programul educativ al bisericii. Și prin această extraordinară breșă în prejudecata, care era lege istorică la sfârșitul secolului al XIX-lea, derivată din Lagrange că între Arhimede și Galileo Galilei s-au scurs 18 secole de besnă, în această breșă a intrat revelația faptului că evul mediu nu a fost o epocă de besnă. S-a știut că nu a fost o besnă teologică. Prin extensie, prin cercetători ca Etienne Gilson, s-a știut că nu este o beznă filozofică, dar nu este nici o beznă științifică. Pentru că contribuțiile pe care s-a bazat Galileo Galilei, iar acest lucru astăzi este demonstrat, știm pertinamente cum la Collegium Romanum el a învățat contribuțiile făcute 150 de ani mai devreme de cei de la Colegiul Merton. Și că contribuția lui semnificativă nu este proporționalitatea spațiului parcurs de un mobil în mișcare uniformă accelerată cu pătratul timpului scurs, ci identificarea care ține de flerul fizicianului între mișcarea uniformă accelerată și căderea liberă a corpurilor. Asta este lovitura lui genială. Pe lângă alte lucruri care erau geniale în el și care sunt ale lui în mod clar. Dar faptul pozitiv este, și insist pe faptul că acesta este un fapt, nu este o interpretare. Faptul pozitiv este acela că știința modernă a naturii nu s-a născut în secolul al XVII-lea. Și că dacă există o noțiune improprie în istoria științei, aceea este exact aceea de revoluție științifică. Nu a existat o revoluție științifică, deși cei care au introdus această noțiune au introdus-o pentru că le plăcea paralelismul progresist cu Revoluția franceză, în care pasămite s-a obținut un progres social și instituțional major prin răsturnarea completă și distrugerea regimului precedent. Nu! Știința modernă a naturii nu s-a născut în acest mod. S-a născut prin progrese punctuale, continue prin prefaceri majore care au dus de la, să spunem, școala lui Iordanus Demorarius, sfârșitul secolului al XII-lea, începutul secolului al XIII-lea, până la Galileo Galilei, care încă nu este
să zic așa, sfârșitul declanșării marelui proces prin care știința modernă a naturii devine, precum tancul, dotat cu șenile, un mecanism care își poartă drumul cu el și îl creează singur. Nici măcar prin Isaac Newton, știința modernă a naturii nu devine în acest sens în care este astăzi un mecanism care merge de la sine, așa zicând. Abia prin opera fizicienilor geniali, matematicieni, unii hugenoți refugiați în Elveția, cum este clanul Bernoulli, prin oameni precum Clairaut, Marc Laurent, Euler și așa mai departe, prin acești oameni se produce, de fapt, traducerea în limbajul matematicii moderne, care este analiza matematică, contribuțiile care până atunci fuseseră în limbajul proporțiilor și al geometriei, făcute până la ei. Marea revoluție este matematizarea completă, prin intermediul analizei matematice, a unui câmp foarte larg de mișcări, iar acest lucru se produce la sfârșitul secolului al XVII-lea și începutul secolului al XVIII-lea. De ce am făcut acest excurs în fața dumneavoastră? Pentru a răsturna, măcar în mințile dumneavoastră care mă ascultați, dacă îmi faceți credit, această prejudecată care este tenace întreținută de știința oficială. Folosesc în adins această noțiune ofensatoare de știință oficială, pentru că este o știință oficială, întrucât maschează adevărul de fapt. Și potrivit științei oficiale, dacă veți face un curs de istoria științei, veți învăța că a existat, 1, o revoluție științifică, 2, că nu există contribuții în evul mediu la fizică și că totul începe cu Galileo Galilei. Și că această imagine de epinal, Galileo Galilei a fost persecutat, urmărit de Biserica Romano-Catolică, condamnat pentru că era savant, pentru că descoperea știința modernă a naturii. Toate astea sunt riguros false. Nu sunt fapte, sunt distorsiuni ale faptelor. Să ne întoarcem puțin la Joseph Weiler. De ce neagă parte din elita europeană legăturile cu creștinismul? Parte din răspuns îl aveți aici. Pentru că s-a instituționalizat un punct de vedere despre relația dintre civilizația modernității și creștinism care se bazează pe un fals. Am ilustrat acest fals pe cazul științei moderne a naturii. Pot să extind. Instituțiile politice ale modernității. Și în felul ăsta, vedeți, din laterală mă apropii spre definirea pozitivă a lucrului sau lucrurilor în care constă modernitatea. O componentă a ei este știința modernă a naturii, dar nu așa pur și simplu ca știință modernă a naturii, ci ca spirit științific și metodă științifică de a aborda fenomenele naturale. Lucrul ăsta ține de civilizația modernității. Al doilea lucru care ține de civilizația modernității e greu de formulat, dar este în zona câtorva idei. O idee este o nouă relație între individ și stat, sau între individ și autoritate, sau domnia legii, sau statul de drept, sau drepturile omului. Spuneți-le cum vreți. Sunt idei care vin din aceeași nebuloasă, formează un cluster în care aceste idei se pot deduce una din cealaltă, aproximativ, și formează un dispozitiv funcțional. Acest dispozitiv funcțional se bazează pe câteva principii care sunt fundamentale pentru mintea modernului. Aceste principii nu vin de nicăieri. Ele au fost elaborate dificil, dar istoria lor poate fi trasată, iar erudiția au făcut-o. Ce vă spun, nu am descoperit eu însumi, ci am făcut o cercetare bazată pe lucrările istoricilor. Dar știința oficială nu este aceasta. Deși lucrările istoricilor există. Ei bine, se poate trasa nașterea, iar aici nu spun a instituțiilor modernității, ci a dispozitivelor mentale care au făcut cu putință aceste instituții. Pentru că
Trebuie să înțelegeți că nimic nu se naște dacă mintea nu-l poate concepe. Ca mintea să conceapă ceva, trebuie ca mai întâi acel lucru să apară într-o posibilitate de gândire sau de imaginare a minții. Altfel nu se poate, iar dacă îl vedeți în față, nu-l recunoașteți. Ca lumea să existe, trebuie ca mai întâi mintea să existe. Asta poate să vă sune foarte solipsist, dar nu este. Este un lucru care se verifică de fiecare dată. Nu există nimic produs pe această lume, ori recunoscut ca atare că există, dacă nu în prealabil mintea nu s-a pregătit să facă, ori să recunoască acel lucru. Istoricii spun de regulă că nu sunt cu putință experimentele în istorie și că deci, spre deosebire de fizicieni care au privilegiu sau de chimiști să facă experimente sau matematicienii astăzi cu calculatoare pot și ei să testeze anumite ipoteze cu instrumente de calcul foarte puternice, ei, istoricii, nu pot face experiențe. Este fals. Există. Istoria ne-a pus la dispoziție experimente care demonstrează anumite lucruri. Și vreau să vă dau câteva exemple. Colonizarea Americii de Nord și Americii de Sud. America de Sud a fost colonizată de catolici spanioli cu un dispozitiv mental, folosesc acest termen de dispozitiv mental, pentru care instituțiile libertății ale proprietății nu existau. Ceea ce exista era raportul de dominare și de exploatare. Coloniștii spanioli au colonizat America de Sud dorind să o exploateze, dorind să scoată din ea resurse pentru ei și pentru oligarhia care domina zona. E motivul pentru care America de Sud are dificultăți enorme de a se compune într-un limbaj veritabil modern. America de Nord a fost colonizată nu de oameni bogați și nici de aventurieri, de oameni care se refugiau din motive religioase din țările de baștină, erau, le-am putea spune astăzi, obiectori de conștiință. Erau puritanii care fugeau de anglicani. Erau sectatorii protestanți al unor denominații care îi alungau și așa mai departe. Sau erau catolicii care fugeau de anglicani, cazul irlandezilor și așa mai departe. Deci erau oameni care părăseau o zonă, având însă oameni umili, nu erau oameni bogați, nu erau oameni care se duceau la jaf, nu aveau mijloacele, nici militare de niciun fel, nu aparțineau niciunei oligarhii, niciunei elite militare, ori de exploatare, elită de pradă, care să fie în situația să exploateze, deși poate că ar fi dorit-o, dar nu erau în situația asta. Idealul cu care ei au plecat acolo era acela de a se răscumpăra față de cei care le-au dat bani ca să facă călătoria, uneori în condiții foarte precare și dramatice, și acolo să dobândească un statut de egalitate pentru religia lor, pentru care fugiseră, și un statut de proprietate. Ideile lor erau proprietatea și libertatea. Rezultatul este că, având un dispozitiv mental care așteaptă libertatea și proprietatea, America de Nord a fost colonizată cu ceea ce, pe termen lung, a dat formidabilă putere a Statelor Unite a Americii de astăzi. Este consecința dispozitivelor mentale ale oamenilor cu care s-a produs colonizarea Americii. N-a fost o colonizare deloc roză. Din punctul de vedere al indienilor, al triburilor, al autohtonilor, a fost ceva sângeros și, la rigoare, genocidar, de multe ori. Dar, numai puțin, este faptul că exterminarea, ori cucerirea acestor amerindieni, nu a condus la instaurarea unei societăți de tip pradă-dominație, cum a fost cazul Americii de Sud, ci a unei societăți care s-a străduit să ofere pentru toți câteva principii care gravitau în jurul ideii de libertate și de proprietate. Asta ca să vă dau un exemplu cum anume istoria a pus la cale un exemplu grandios și costisitor din punct de vedere uman, care să ne arate că dispozitivele mentale cu care sunt colonizate spațiile noi sunt determinante pentru consecințele instituționale pe termen lung ale acelor zone. Un alt exemplu este oferit de o situație oarecum
inversată, în care am o aceeași populație, ceea ce înseamnă că dispozitivele lor morale și mentale sunt similare, pentru că e aceeași țară, dar care este împărțită datorită din cauza unor evenimente dramatice, istorice, și este colonizată prin regimuri politice adverse. Germania, colonizată în est cu comunism, colonizată în vest, după război, cu capitalism și cu regim liberal. Rezultatele sunt spectaculoase numai după 10 ani. La începutul anilor 60, Germania Federală, vestul, este o zonă prosperă și magnet. Germania de est, în ciuda faptului că se pompează enorm în ea, este o zonă perdantă. Și așa a fost până la sfârșit. Îmi vine să spun, dacă nici măcar nemții n-au putut face ceva din comunism, înseamnă că nu se poate face nimic cu el. O iau ca pe o aplaudă pentru, ca pe niște aplauze pentru exemplu negativ dat de nemți. Da, și chinezii au dat un exemplu de tipul ăsta. După ce războiul civil a fost câștigat de trupele comuniste, respectiv de Mao Zedong, un dezastru care avea să coste China zeci de milioane de morți, Chiang Kai-shek, naționalistul, s-a refugiat în insula Formosa. Destinul este chinezi într-o parte, chinezi în altă parte. Aceeași cultură, aceleași date, aceleași dispozitive morale și intelectuale. Rezultatul este incomparabil. Deși pe un fond autoritar, pentru că așa a fost inițial regimul din Taiwan, acolo s-a dezvoltat o civilizație a prosperității care a tins spre forme liberal-democratice. China, până la ruptura pe care a produs-o Deng Xiaoping, a evoluat din dezastru în dezastru în autoritarism din ce în ce mai sangvinar și mai rațional cu putință. Nu mai vorbesc de cazul celor două Corei. Corea de Nord, care pare un experiment făcut pe animale vii, o vivisecție, e ceva înspăimântător, și în Sud o societate normală, prin normalitate înțelegând că este cu relele și cu bunele ei. Adică e ceva în care răul și binele negociază, coexistă într-o situație de respirație, de posibilitate de a te sustrage răului dacă vrei și de a face binele iarăși dacă vrei, în timp ce în Nord nu e așa. Prin urmare, istoria ne furnizează astfel de exemple. Mai avem un exemplu legat de știința modernă a naturii și mai fac un pas pentru definirea civilizației modernității. Toate civilizațiile până la greci sunt civilizații care au cunoscut natura, lucrurile, făcând liste, făcând dicționare, făcând repertoare. Este cunoașterea prin listă, cunoașterea prin dicționar. De exemplu, cum ceea ce noi astăzi numim teorema lui Pitagora, cum era cunoscut de egipteni? Egiptenii cunoșteau că există trei numere, astfel încât pătratul, suma pătratelor a două dintre ele, dă pătratul celui de-al treilea. Noi asta spunem că este teorema lui Pitagora. Ei făcuseră liste cu astfel de trei numere care stau în acest raport. Era foarte important pentru constructori, pentru că dacă puneai ipotenuză și cele două catete aceste numere, obțineai întotdeauna un unghi drept, iar în construcții este esențial să construiești unghiul drept, că altfel ți se dărâmă în cap totul. Grecii sunt primii care substituie cunoașterii prin intermediul listei, al dicționarului, al repertoarului, al exemplelor, al colecției, al cronologiilor, al analelor, dau exemplu din toate domeniile. Ei substituie acestui tip de cunoaștere, cunoașterea teoretică. Cunoașterea teoretică înseamnă cunoașterea prin teoreme. Este cunoașterea prin demonstrații. Eu nu mai trebuie să dau un repertoar de perechi de numere, ci eu spun cum anume se poate demonstra ceea ce numesc teorema lui Pitagora. Și așa mai departe. Din momentul în care grecii și-au format un dispozitiv mental teoretic, avansul a fost incredibil. Incredibil.
pentru că ei au inventat matematicile. E adevărat că sunt și alte culturi în care au existat matematicieni de geniu. E adevărat că există limite în matematica grecilor. Dar așa cum au făcut grecii matematică, facem și noi astăzi și au făcut intuitiv pe porțiuni și acele câteva genii matematice care au apărut în alte culturi și care n-au putut forma școli și au fost exemple disparate. Singurii care au creat o tradiție în cercetarea matematică și care au crescut cunoașterea matematică prin acest mod de a gândi teoretic, avans prin teoreme, prin axiome, prin demonstrații, sunt grecii. Acest lucru a fost moștenit de arabi și a trecut mai departe către zona creștinismului latin. Spun creștinismul latin pentru că acolo a fost dezvoltarea și nu în creștinismul grec, ortodox. Exemplul pe care vreau să vi-l dau se referă la greci, la arabi și la civilizația creștină. Pentru a extrage de aici un învățământ general, și anume acela că nu sunt suficiente dispozitivele mentale. Trebuie să îmbrățișezi și o anumită viziune despre lume care să facă posibile anumite forme de cunoaștere. Și exemplul ăsta este un experiment istoric. Grecii, ca și arabii, credeau în mod nestrămutat în faptul că cerurile erau vii, erau animate. Sigur că ființele care animau cerurile pentru arabi erau diferite de ființele care populau cerurile pentru greci. Dar fapt este că și cultura arabă și cultura greacă aparțin acelui tip de culturi pe care un cercetător francez, René Berthelot, l-a caracterizat ca fiind gândirea astrobiologică, în care lumea este vie. Ea nu este o lume de obiecte inanimate. Țineți minte cum se termină Timaios al lui Platon, spunând că lumea este un organism mare, bun și frumos. După ce Demiurgul a creat-o, Platon o contemplă și are aceste cuvinte de rezonanță biblică pentru ea, că este mare, vie și frumoasă. Pentru că este un organism viu. Cum spun astăzi adepții acestui spiritualități vagi numite New Age, pentru care pământul este Gaia, este o făptură vie. Spiritualitatea pe care unele rituri de New Ageri o fac la liziera pădurilor, când își pun niște coarne de ovidee și dansează în jurul focurilor aprinse și în felul ăsta speră, cum fac cei care vizitează Stonehenge la anumite conjuncții astronomice, cred că ei intră în comunicare cu spiritele. Pentru că și pentru ei, pentru acești adepți ai New Age-ului, s-a dezvoltat un dispozitiv mental care ține de structura astrobiologică. Închid acum exemplul meu, spunându-vă că explicația limitelor științei grecilor, atât în matematizarea mișcării, cât și în formularea unor principii care sunt cruciale pentru avansul fizicii, cum este formularea principiului inerției, ori înțelegerea faptului că mișcarea uniformă pe un cerc este o mișcare uniformă accelerată, nu este o mișcare uniformă, punct. Au fost împiedicați să facă acest lucru pentru că au adoptat un punct de vedere pentru care lumea era animată, era plină de zei sau era plină de vietăți. Era o lume, altfel spus, nu a unei rânduieli invariabile, așa cum pentru creștini este sau pentru iudeo-creștini este. Lumea este creată de Dumnezeu potrivit unei rânduieli care este raționale, iar această rânduială este aceeași peste tot de-a lungul creației. Nu există variații ale raționalității sau a rânduielii cu care lumea a fost creată. În plus, această lume nu este numai spațial omogenă, izotropă din punctul de vedere al rânduielii ei,
ceea ce face ca toate legile fizicii să fie aceeași pe Pământ și pe Sirius și la capătul de vizibilitate a Universului. Pentru că lumea a fost creată rațional de un Dumnezeu care este cuvânt, care este logos și care este rațiune. Nu este un Dumnezeu precum este Vișnu, un Dumnezeu, un zeu care are secretul, magia maiei, care face ca lucrurile să se schimbe exact după voința lui. Sau care face ca lumea să aparțină unui ciclu care revine mereu în aceleași situații, în mod periodic. Grecii, arabii, civilizația indiană, civilizația chineză, toate aceste civilizații țin de dispozitivele mentale ale gândirii astrobiologice. Și acum vă rog să vă amintiți de afirmația pe care am făcut-o atunci când am prezentat excepția civilizației modernității ca fiind unificarea spațiului și unificarea temporalității. Spațiul și temporalitatea cu care a lucrat civilizația creștină este un spațiu vid, este spațiul neanimat, este un spațiu uniform, izotrop și omogen. Iar timpul este un timp liniar, este timpul care se scurge de la crearea lumii până la ce? Pentru evrei, până la venirea lui Mesia, care implică pentru neamul, pentru poporul lui Israel, un anumit deznodământ, dar până atunci timpul se desfășoară într-o liniaritate a așteptării. Iar pentru creștini, timpul începe cu crearea lumii de către Dumnezeu, într-o formă perfect rânduită și rațională. Lumea funcționează pentru că Dumnezeu a voit-o în acest fel predictibil, pentru că este rațional creată, iar timpul se scurge într-un timp al așteptării și la creștini pentru venirea a doua. Dar timpul acesta are aceeași calitate și la începutul lui, și la mijlocul lui, și la sfârșitul lui. Este un timp liniar. Este un timp care are tensiunea așteptării, adevărat, și creștinii așteaptă venirea a doua, parusia, dar este un timp care nu se mai întoarce asupra lui însuși, ceea ce face ca lumea care funcționează potrivit creștinismului să fie o lume în care timpul, nemai întorcându-se pe urmele lui, să facă ca fiecare clipă să fie infinit prețioasă și fiecare viață, pentru că este o viață eternă, dotată cu un suflet nemuritor, fiecare viață să fie importantă în raport cu aceste momente. Ce vreau să vă sugerez mult prea rapid este faptul că pentru ca civilizația modernității să se nască, ăsta este raționamentul pe care îl fac, trebuia ca o civilizație a creștinismului să funcționeze. Pentru ca o civilizație a creștinismului să funcționeze, trebuia ca toate datele fundamentale ale creștinismului să devină elemente constitutive ale lumii. Lumea pe care creștinul o are în fața ochilor este o lume, cum spunea Max Weber, dezvrăjită. Este o lume lipsită de zei, un Tales putea spune că zei sunt peste tot. Noi nu mai putem spune acest lucru, pentru că noi știm pertinamente că nu sunt zei peste tot. Acest scaun este un scaun, punct. Dar din afirmația că acest scaun este un scaun, se pot extrage lucruri care nu pot fi extrase într-o civilizație astrobiologică. Or, deși e foarte rapid ce vă spun, toate civilizațiile, inclusiv concurenta creștinismului latin până la un punct, care este marea civilizație islamică, resturile de neoplatonism, de păgânism elen, care s-au păstrat în dispozitivele mentale ale marilor gânditori islamici, au făcut ca pentru ei știința să nu poate avansa cum a avansat în creștinismul latin, pentru că s-a produs această dezvrăjire a lumii, această liniarizare a timpului și această uniformizare a spațiului.
în condițiile în care structura de bază a lumii era produsul nu al unui Dumnezeu, e drept transcendent, dar a cărui voință trece în fața rațiunii, cum este Dumnezeul arab, ci un Dumnezeu la care rațiunea trece în fața voinței. De ce? Pentru că elementul fundamental este iubirea față de oameni și avem elementul fundamental care distinge creștinismul de orice altă religie, este intervenția, sau distinge iudeocreștinismul de toate celelalte religii, este intervenția în istorie a divinității. Vreau să trag perimetrul tabloului pe care vi l-am făcut. Pierre Duhem a scris o lucrare în 10 volume, neterminată, care se cheamă Sistemul Lumii, de la Platon la Copernic. A mers numai până în secolul al XIV-lea, pentru că a murit în 1916. Dar în volumul al doilea apare un capitol care se numește Revoluția Teologică. Și acolo se ocupă de nu contribuția la fizică a sfinților părinți ai bisericii. Este vorba de părinții greci și părinții latini, de până, să spunem, la Ioan Damaschin. Pentru că ei nu au avut contribuții în fizică propriu-zis, deși în tradiția hexaemeroanelor îl avem pe Vasile cel Mare, care încearcă să facă un comentariu la lucrarea celor 6 zile din perspectiva încercării de a concilia versiunea biblică cu versiunea științifică la data aceea, care era a fizicii grecilor. Toate astea există, dar inteligența supremă, remarcabilă, subtilitatea lui Duhem, este să analizeze viziunea despre lume asociată patristicii cu opera de înlăturare din mintea oamenilor a tuturor rezidurilor astrologiei, astrobiologiei, viziunii organice, animiste, vitaliste despre univers. El asimilează contribuția la teologie a lămuririi revelației creștine în primele secole ale primului mileniu creștin din perspectiva eliberării minții de aceste reprezentări, să le zicem, păgâne. Dar ele țin de ceea ce René Berthelot a numit gândirea astrobiologică, o caracteristică absolut universală a tuturor marilor civilizații, cu excepția civilizației iudeocreștine. Deci ce au făcut părinții bisericii în așa zisa revoluție teologică este crearea cadrelor mentale pentru care matematica grecilor poate funcționa asupra obiectelor naturale și dincolo de lumea în care există o perfecțiune și o uniformitate, care este lumea planetelor, lumea stelelor fixe, unde mișcările sunt regulate și deci matematica se aplică. Ei bine, au eliberat mintea de toate poverile cosmologice care în celelalte civilizații funcționau. Prin urmare, creștinismul a avut rolul să creeze acele cadre mentale care au făcut cu putință nașterea instrumentelor științei moderne a naturii și viziunii despre instituțiile politice care s-au maturizat începând cu secolul al XI-lea, pas cu pas în Occident. Acest lucru poate fi trasat este ca o țesătură, e ca un pulover în care cineva inteligent a făcut o țesătură foarte strânsă și dacă iei un fir și care îl colorezi ideal, îl tragi, vezi cum merge prin tot felul de nădituri și se duce
la începuturile creștinismului. Este ceea ce l-a autorizat pe Noica să spună că, unde am eu asta, să spună următorul lucru paradoxal. Spre o deosebire de celelalte culturi, ale căror începuturi nu au dată, pentru că nașterea lor nu implică vreun eveniment, adică o ruptură, cultura europeană se naște printr-o categorică ruptură. Față de natură, prin asta înțelege natura animată, în primul rând, față de rațiunea obișnuit cunoscătoare, prin asta se referă la rațiunea care cunoaște prin listă, spre deosebire de rațiunea care cunoaște prin teoreme, și se mai referă și la modul în care rațiunea a fost forțată de natura dublă a lui Hristos, ori de situația paradoxală a Trinității, a unui Dumnezeu care este unul în trei ipostaze, în al doilea rând și în ultimul rând față de antichitatea păgână. Se naște anume cultura europeană în anul 325 al erei noastre, la Nicea. De ce? Pentru că la Nicea este primul conciliu ecumenic în care părinții bisericii își pun problema cum poate fi înțeleasă în mod rațional, cum poate fi înțeles în mod rațional evenimentul capital al exprimat prin realitatea Dumnezeu s-a făcut om. Fiind o unică persoană, având o natură divină, o natură umană, care sunt unite, că altfel persoana ar fi schizofrenică, dar nu sunt amestecate și care sunt distincte în ele, dar fără deosebire. Cum poate mintea să înțeleagă așa ceva? Știți cum poate? Inventându-și o altă minte decât mintea dinainte. Altfel spus, construindu-și un dispozitiv mental pentru care contrariile, respectiv natură umană, natură divină, sunt luate din nivelul în care, de realitate la care ele sunt contradictorii și ridicate spre un alt nivel de realitate unde ele pot funcționa într-o persoană în mod necontradictoriu. Știți ce este asta? Sigur că asta a fost pentru prima oară făcută pe teologie, și anume pentru că acei oameni credeau cu tărie și pentru că și-au pus mintea în situația de a înțelege lucrul pe care îl credeau în mod absolut. Și vă rog să fiți atenți. Atunci când ceva din tine te pune în situația de a gândi imperios ceva ce pare de negândit, atunci ești într-o situație de fertilitate cognitivă. Asta s-a întâmplat cu mintea greacă, pentru că era încă o minte greacă, în momentul în care a vrut să înțeleagă cum Dumnezeu s-a făcut om. Rezultatul acestei înțelegeri este munca celor 7 concilii ecumenice care a condus la formularea simbolului credinței. Acolo, spune Noica, s-a născut Europa. În sensul următor, s-a născut mintea creștină. Mintea creștină este o minte complet diferită de mintea altor civilizații, pentru că a încorporat niște dispozitive mentale, niște capacități de gândire care țin de sistemul de operare pe care l-au inventat atunci și care de atunci este cu noi și funcționează și în științe, și în istorie. Conștiința istorică nu poate fi înțeleasă fără gândirea paradoxală care este conținută în formularea dogmei cristologice. Dogma cristologică explică posibilitatea conștiinței istorice. Ceea ce vreau să vă sugerez este că veritabila revoluție care finalmente, printr-o prefacere masivă, a condus la civilizația modernității, este atunci, cum spune Noica, la 325. Atunci când mintea greacă, care este mintea genială par excellence, erau geniali, au inventat teoria, mintea greacă a încercat să înțeleagă revelația creștină. Rezultatul este mintea creștină.
Mintea creștină este cel mai puternic dispozitiv intelectual care a fost vreodată produs de o civilizație. Și nu fac o afirmație apologetică, pentru că pentru acest lucru, pentru puterea acestei minți, stau martori toate realizările incredibile, nu numai al civilizației creștine, dar și a civilizației succesoare, civilizației creștine, care este civilizația modernității. Nu a mai existat o civilizație atât de puternică, atât de vastă, atât de cuprinzătoare, atât de totalizantă, iar aici intră și patologiile, pentru că unde este geniu, este și nebunie. Nu uitați nebuniile pe care le-a adus, nu atât mintea creștină, cât pentru că, să zicem, ororile Inchiziției sunt palide pe lângă ororile pe care le-a adus mintea modernă, cu totalitarismele, genocidele, holocaustul și așa mai departe. Dar nu vreau să fac un bilanț, vreau doar să vă spun că mintea creștină stă la originea minții moderne, iar mintea creștină este cel mai puternic dispozitiv cognitiv care a fost inventat vreodată. Și spun asta sprijinindu-mă pe un filozof ardelean, pe Lucian Blaga, care a scris, cred că în 29-30, o carte genială, cum se întâmplă în cultura noastră neluată în seamă, realmente genială, care se cheamă Eonul Dogmatic, în care își propune să analizeze mecanismul care și lui noi, că ai atras atenția aici și de care m-am legat și eu, al prefacerii minții grecești în mintea creștină, prin formularea simbolului credinței în cele 7 sinoade ecumenice, a luat ceea ce s-a petrecut atunci, nu din punct de vedere teologic. A zis, chestiunea asta e treaba teologilor, nu a mea. Eu vreau să o iau metodologic, să înțeleg cum poate fi folosită metodologic gândirea care a condus la formularea dogmelor. Și, pretinde el, acest tip de gândire poate fi găsită în epistemologia cea mai modernă, la vremea respectivă, care era a mecanicii cuantice, respectiv natura duală a luminii, undă și corpuscul, care, cum știți, unda și corpuscul sunt direct contradictorii luate în sine, dar lumina ca atare este amândouă în același timp. Iar mecanica cuantică depășește și mecanica ondulatorie și mecanica corpusculară, care pe acest nivel de teorie se contrazic, se bat cap în cap și inventează un alt nivel de realitate, care este nivelul de realitate cuantică, pentru care nu mai există contradicție. Este exact dogma cristologică, dragii mei. În Hristos, în persoana lui Hristos, cele două naturi care pe nivelul ontologic uman sunt contradictorii, pe nivelul ontologic hristic nu sunt. Deci, asta sugerează că este un dispozitiv intelectual. Acest dispozitiv intelectual, care, schimbând ce-i de schimbat, poate fi arătat cum funcționează și pe conștiința istorică, adică pe capacitatea minții, care este doar contemporană, de a înțelege o realitate trecută care este perfect moartă, care există numai sub forma unor vestigii și pe care le reconstruiește într-un context imaginat, astfel încât poate, pas cu pas, din ce în ce mai bine, printr-o critică adecvată, care e critica științifică, istorică, în fine, să construiască o imagine a trecutului, oricât de bună, în raport cu contaminările pe care contemporaneitatea le poate aduce. Este o cvadratură a cercului pe care numai o minte care are acest dispozitiv mental creat atunci când a fost creat simbolul credinței în primul mileniu creștin îl poate face. Am să închei trăgând câteva concluzii și făcând un pas spre întrebarea care este experiența modernității în raport cu Dumnezeu. Dumnezeul despre care am vorbit a fost Dumnezeul care face inteligibilă modernitatea. Iar acest Dumnezeu este Dumnezeul creștin. Afirmația asta este ambiguă, pentru că eu nu spun acum că Dumnezeul este creștin în sens ontologic. Eu spun că mă refer la acel Dumnezeu care a fost gândit de oamenii care cred în
revelația creștină. Acel tip de Dumnezeu, așa cum a fost gândit de către oamenii care cred în Dumnezeul creștin, nu pot evita acest lucru, acest tip de Dumnezeu este responsabil de mintea creștină și de civilizația modernității. Am elucidat ce înțeleg prin Dumnezeu de-abia la sfârșitul conferinței, după ce am trecut prin o elucidare a ceea ce înseamnă modernitate. Deci prima afirmație este că Dumnezeul care este responsabil de modernitate este Dumnezeul care este responsabil de mintea creștină și este Dumnezeul creștin. Este un Dumnezeu care are o legătură profundă cu Dumnezeul Vechiului Testament. În sine, situația aceasta este foarte tipică creștinismului, pentru că este unica situație în lume în care cartea sfântă a unei alte religii este încorporată ca parte constitutivă a ta în cartea ta sfântă. Ce înseamnă carte sfântă? Este altceva decât Coran, carte sfântă, care este o carte divină în sine, întrucât în Coranul, în viziunea musulmanilor, este ea o carte revelată. Pentru creștini, nu Vechiul Testament ori Noul Testament sunt elementele revelației. Ele nu sunt cărți dictate de către Sfântul Duh sau mai știu eu cine. Elementul central pentru creștini este evenimentul hristic. Este întruparea lui Dumnezeu. Iisus Hristos este elementul central al credinței creștine și revelația creștină se referă la Iisus Hristos. În timp ce revelația Vechiului Testament este chiar istoria poporului lui Israel și alianța lui cu Dumnezeu. Deci în cele așa zise trei monoteisme, o formulă improprie, elementul de revelație este foarte diferit și explică cumva destinul istoric diferit a celor trei, să le zicem, monoteisme. De fapt, propriu-zis, o religie a cărții este numai islamismul, religia islamică, pentru că acolo elementul de revelație este cartea, este Coranul, care este dictat, este divin, în forma în care a fost dictat. În timp ce pentru noi, Noul Testament este o istorie, sunt epistole, nu știu ce, elementul central este cel la care se referă aceste istorii, iar acela este Iisus Hristos, este întruparea lui Dumnezeu. Deci a doua afirmație tare pe care o fac este aceea că fără civilizația creștină nu ar fi existat o civilizație a modernității. Și că, asta este a treia afirmație tare pe care o fac, elementul crucial în cele două civilizații este un nou tip de minte. Iar acest nou tip de minte poate fi înțeles numai înțelegând ce s-a petrecut, cum spune noi, ca la Nicea. Ca să înțelegeți de ce suntem așa cum suntem în mintea noastră, în instinctele noastre cognitive, în posibilitățile noastre cognitive, trebuie să înțelegeți ce s-a petrecut la Nicea în 325. E o metaforă, firește, pentru că Nicea înseamnă, de fapt, lucrarea primului mileniu creștin, de până la Damaschin, probabil, când simbolul credinței a fost formulat. Acum, încheierea am să o fac în felul următor. Experiența modernității înseamnă felul în care noi, astăzi, suntem obligați de funcționarea modernității să ne raportăm la tot. Atât la modernitatea însăși, cât și la originile ei. Și vă reamintesc situația, raportarea foarte diferită a unor oameni care vin din afară și care vor să înțeleagă de ce civilizația modernității a fost atât de puternică și a apărut numai în zona asta și elucidarea din partea oficialilor chinezi era înțelesul creștin al noțiunii de transcendență și își făceau lor un defect
că în religia lor, taoistă sau confucianistă, nu există un concept de divinitate transcendentă. Și, pe de altă parte, moștenitorii civilizației creștine, care repudiază moștenirea creștină. Asta face parte din experiența modernității, da. Dar, dacă vă amintiți de ce a spus Joseph Weiler, că este un comportament de tipul negării, adică un comportament care acoperă ceva, pentru că el neagă un fapt, iar faptele nu pot fi negate, avem o cheie ca să înțelegem că, de fapt, există împletite două modernități sau două atitudini posibile față de modernitate. Există modernitatea legitimă, să-i spunem așa. Este modernitatea care înțelege cum anume civilizația modernității s-a născut din civilizația creștină și cum anume mintea modernă este, nu poate fi înțeleasă și n-ar fi apărut niciodată fără mintea creștină. Dacă înțelegi acest lucru, nu ai nicio problemă cu prezența creștinismului în toată Europa, în toate muzeele, pe toate străzile și așa mai departe. Nu ai nicio problemă cu faptul că creștinismul este constitutiv felului în care noi privim lumea. N-avem ce face. El este, și aș putea dedica o altă conferință acestui subiect, mă prind cu voi că pot identifica la toți contradictorii creștinismului elemente încorporate de creștinism și care sunt refulate și puse la lucru prin această conștiință falsă împotriva creștinismului. Pentru că mintea creștină funcționează în toți, în noi toți. Ce este extraordinar, și asta este un triumf al creștinismului foarte paradoxal, este că prin intermediul civilizației modernității care s-a universalizat, mintea creștină a ajuns să fie încorporată în toate regiunile lumii și de către toate civilizațiile, indiferent de obediența lor religioasă. Este un incredibil triumf mascat al creștinismului. Și spun mascat aducându-vă încă o dată aminte că Descartes înainta mascat. Și creștinismul înaintează mascat. Și există o altă modernitate, o modernitate pe care bunăoară cardinalul Ratzinger, într-o carte din 2004, când mai era cardinal încă, o lega de o anumită moștenire a iluminismului, o civilizație care a dat formula postmodernă de minte, formula New Age de raportare la lume, o variantă care vrea să definească modernitatea ca fiind ruptură față de civilizația creștină. Ori acest lucru nu este un fapt, este o ideologie, este o interpretare. Din acest motiv, cred că explicația lui Joseph Weiler este corectă. Este o stare de negare de sine să nu admiți faptul cât se poate de firesc că înainte de civilizația modernității a existat o civilizație a creștinismului, iar această civilizație a modernității este succesoarea civilizației creștine, în care, precum în altoi trunchiul, civilizația creștină continuă să existe. Acum, în privința relației dintre Dumnezeu și experiența modernității, s-a făcut o ipoteză importantă de către un sociolog francez pe nume Marcel Gauchet. El a spus că creștinismul, constatând dezvrăjirea lumii și așa mai departe, un lucru foarte bun de altfel, a spus creștinismul este religia ieșirii din orice religie. El înțelegând prin asta faptul că de îndată ce creștinismul a introdus prin chiar esența lui de funcționare secularizarea, pentru că secularizarea ține de esența creștinismului, prin faptul că creștinismul face o așa numită împărțire a puterilor în cosmos, când spune dați cezarului ce este al cezarului și lui Dumnezeu ce este al lui Dumnezeu. Nu există o identificare între domeniul politicii și domeniul religiei, care există sub forma șariei în tradiția islamică. Noi,
suntem constitutiv formați pe o separare a puterilor în cosmos, în care omenescul ca atare are o parte distinctă de a religiosului. Deci asta ca să spun că secularizarea ca atare este un element constitutiv al creștinismului. Și încă, dacă mergem în Vechiul Testament, există o componentă de secularizare care este intrinsecă funcționării societăților din Vechiul Testament. Și anume, amintiți-vă că acolo există o tradiție a sfinților, a profeților, care îi ceartă pe regi. Acești profeți nu au nicio autoritate care vine de la oameni. Nu vine de la regi și nu vine de la instituțiile constituite. Ei cu de la sine putere, care este puterea lui Dumnezeu, îi critică și îi fac de râs pe acești regi. Amintiți-vă de tratamentul de care s-a bucurat Saul. Această puternică tradiție profetică din Vechiul Testament este martora unei distinții între sfera religiosului și sfera puterii seculare, pe care o puteți vedea în așa numita Revoluție Papală de sub Grigore al VII-lea, care a fost papă între 1073 și 1085 și care declanșează ceea ce istoricii numesc Revoluția Papală, respectiv războiul investiturilor și afirmarea de către puterea religioasă a deplinei ei puteri în raport cu puterea seculară. Aducerea la Canossa a împăratului german s-a petrecut sub acest formidabil papă Grigore al VII-lea. Deci ideea de sfere de putere care nu se asimilează, ci care sunt separate și sunt conflictuale, este constitutivă atât creștinismului cât și iudaismului. Și aceasta este tradiția modernității. Bun, deci revin. Gauche spunea că creștinismul pare a fi religia ieșirii din orice religie. Altfel spus, după experiența de secularizare a creștinismului, nu mai e cu putință nicio religie. Asta este teza lui Gauche. Dar mă întreb dacă are dreptate. Ceea ce remarc eu este următorul lucru. Prin civilizația modernității, experiența lui Dumnezeu se modifică. Toți oamenii care sunt angrenați în civilizația modernității, nu doar că moștenesc pe cale de tradiție mintea creștină, dar ei mai moștenesc ceva prin constrângerile inerente experienței creștine. Toți moștenesc un anumit mod de raportare la divinitate. Și dacă faceți distinția între acea modernitate care neagă faptele și se află în negare de sine, pe care am legat-o de refuzul de a menționa în preambulul proiectului de Constituție Europeană a moștenirii creștine și modernitatea care acceptă acest lucru și nu are nicio problemă cu moștenirea creștină, o să vedeți că este perfect cu putință o experiență a lui Dumnezeu în interiorul modernității. Pentru că modernitatea poate fi înțeleasă ca împotriva creștinătății numai dacă negi faptele. Dacă le cunoști, te descoperi, am 56 de ani și port cu mine cu adevărat 56 de ani. Am fost același copil, tânăr, adolescent, nu știu ce, toate astea sunt în mine. Cum ar fi să neg acest lucru? Cum ar fi să neg că mama mea se numea Georgeta și că s-a născut la Goiești și așa mai departe? Nu poți nega faptele. Iar faptul ferm, imposibil de ocolit, cred, poate fi formulat în acest mod. Civilizația modernității este succesoarea civilizației creștine. Civilizația creștină este încorporată prin mintea creștină în mintea modernă și în civilizația modernității. Atunci când toate acestea funcționează, funcționează și această moștenire împreună cu un anumit mod de raportare la divinitate, care a fost a creștinismului și care continuă să fie a modernității.
există un destin pentru o viață religioasă în interiorul modernității prin recunoașterea acestui fapt. Și aș vrea să închei cu adevărat citindu-vă dintr-o scrisoare pe care o citează Ratzinger, o scrisoare scrisă probabil că puțin după 150 după Hristos, pe vremea lui Antoninus Pius, o scrisoare către Diognetus, care era un demnitar roman, căruia un prieten creștin îi scrie. Întrebarea era, ce sunt creștinii? Și acest autor îi explică demnitarului roman, păgân, ce este creștinismul. Fiecare cuvânt e senzațional și, după părerea mea, exprimă perfect experiența continuă de graniță în care se află un creștin autentic. Pentru că creștinul autentic nu este niciodată dintr-un singur loc. Este întotdeauna din mai multe locuri. Exact cum natura lui Hristos este dublă, fără schizofrenie. Iată cum este scrisoarea către Diognetus. Căci creștinii nu se disting de ceilalți oameni nici prin țară, nici prin limbă și nici prin îmbrăcăminte. Ei locuiesc în cetățile grecești sau barbare, europene sau de aiurea, după cum i-a hărăzit soarta fiecăruia, conformându-se obiceiurilor locului de îmbrăcăminte, hrană și mod de viață, oferind în același timp exemplul minunatei lor formă de viață socială, considerată de toți a fi incredibilă, neverosimilă. Ei trăiesc fiecare în propria patrie, dar ca și cum ar fi străini. Se achită cu toții de toate îndatoririle lor de cetățeni și suportă toate sarcinile ca și când ar fi străini. Orice pământ străin le este patrie și orice patrie un pământ străin. Ei se căsătoresc ca toată lumea, au copii, dar nu-și abandonează nou-născuții. O aluzie la obiceiul păgân de a practica infanticidul. Ei își împart masa, dar nu și patul. Ei sunt alcătuiți din carne, dar nu trăiesc potrivit cărnii. Ei își duc viața pe pământ, dar sunt cetățeni ai cerului. Ei respectă legile stabilite, dar, cu felul lor de viață, se ridică deasupra legilor. Ei îi iubesc pe toți și sunt persecutați de către toți. Într-un cuvânt, cam așa e. Într-un cuvânt, creștinii sunt în lume ceea ce este sufletul în corp. Sufletul iubește carnea, carnea îl detestă și își iubește membrele, așa cum creștinii îi iubesc pe cei care îi urăsc. Sufletul este închis în corp, dar sufletul este cel care susține corpul. Tot așa și creștinii sunt ținuți în lume ca într-o închisoare, dar ei susțin lumea. Dumnezeu le-a atribuit o poziție atât de înaltă încât nu le este îngăduit să o abandoneze. Creștini sau nu, dacă sunteți creștini atunci în sens propriu, dacă nu sunteți măcar ca exhortație morală, integral creștini orba puteți susține acest lucru. Pentru că o viață autentică pentru orice om, în forma ei, nu poate fi dusă decât în acest fel. Trebuie să trăiești într-o țară ca și când ai fi străin de ea. De ce? Pentru că datoria primă față de tine este față de sufletul tău nemuritor și față de aproapele tău, nu ca concetățean etnic, ci ca aproape în Hristos. A vedea esența și a o trăi nu ca pe o fundătură, ca pe o poruncă care este ca o pușcărie, ci într-un fel dezinvolt, ca un fel de dans, ca un fel de voioasă, senină, jonglerie cu ceea ce este mai profund, păstrând integral profunzimea, asta este ceva ce creștinii au dezvoltat în persecuție și cei mai buni dintre ei au păstrat chiar și când au fost la putere, pentru că puterea te pierde. Dar
pe cei care iau lucrurile în serios, nici măcar puterea nu-i pierde. Vă mulțumesc foarte mult!